Cum ar fi dacă n-ar exista versetul din Ioan 3:16? Sau dacă nu ai fi auzit niciodată rugăciunea Tatăl nostru? Suntem atât de obișnuiți cu astfel de pasaje, încât nu le mai citim pentru că le știm deja și presupunem că toată lumea le cunoaște. Și totuși, astăzi există peste 100 de milioane de oameni care nu au citit niciun cuvânt din cuvântul lui Dumnezeu. În peste 1000 de limbi rugăciunea Tatăl nostru nu există și nu a existat vreodată. Ceea ce pentru noi a devenit aproape banal de accesat, 10 de milioane de oameni nici nu știu că există. Noi, cei de la Wycliffe România, credem că Biblia în limba maternă este esențială pentru transformarea omului. De aceea, prioritatea noastră este ca orice popor să aibă acces la cuvântul lui Dumnezeu. Pentru prima dată în istorie e posibil să vedem în generația noastră acces la pasajele biblice pentru toate popoarele lumii. Ne rugăm și credem că Dumnezeu își va duce la îndeplinire misiunea, iar noi vrem să facem parte din ea. Astfel s-a născut și viziunea 2025. Vrem să începem un proiect de traducere a Bibliei în toate limbile care au nevoie de aceasta până în anul 2025. Din dorința de a face Biblia accesibilă la cât mai multe popoare, Wycliffe România trimite misionari peste tot în lume. Totodată, în anul 2015 s-a născut proiectul de traducere a Bibliei pentru surzii din România, iar pasajele biblice traduse sunt foarte apreciate de comunitate. Pentru că traducerea Bibliei este o muncă de echipă, de-a lungul timpului am încheiat parteneriate cu organizații sau biserici din țară sau de peste hotare, cu care colaborăm pentru dezvoltarea mișcării de traducere. Dacă vrei să fii parte a acestei mișcări, avem multe domenii în care te poți implica: muncă lingvistică, IT, management, resurse umane sau media. De asemenea, poți susține financiar un misionar care se află într-un popor fără acces la cuvântul lui Dumnezeu. Credem că nu este doar viziunea noastră, ci este voia lui Dumnezeu ca fiecare popor de pe întreg pământul să aibă acces la cuvântul Său, care transformă și schimbă vieți. Fii parte din echipă, de aproape sau de departe, pentru răspândirea cuvântului lui Dumnezeu la toate popoarele, în toate limbile. Acum e timpul ca în generația noastră să se facă o schimbare.